Îmi fac video. Ah. Nu, l-am pentru istorie, știi? O faci pe aia. Mă doare curul de seară. Nu, hai că sincer, merge. Mă speriai și un pic, dar merge. Na, o mai și un miligram de fum, o mai și. Dar evident că coșul trebuie să... Fumătoare. Cuptor. Grătar, pardon. Plită. Ce să mă mai că e înaltă plita? Hai, vei vedea aia. Na, eu am mers pe sistemul, ți-am mai zis cum e, să ți le fac uite drepte. Prea mi-a plăcut și de Isa, că e tot drept, știi? Puteam să mă duc mai jos, dar... Uite ce fain de acum tot. Nu este că nu se pun proaspete, ei să pică pe fi dacă e că pune un pic de mortar. Vezi?